anunțată. O rezolv eu mai încolo. Îndrăgita artistă a distribuit un mesaj pe rețelele sociale acolo unde a vorbit despre piesa Casa mea pe care DSU și Distrigaz au folosit-o în campanie. Mă bucur atunci când muzica mea ajunge să însoțească inițiative care au un scop important, mai ales când este vorba despre siguranța oamenilor. În același timp însă simt nevoia să subliniez cu respect că utilizarea acestui fragment s-a făcut fără a-mi fi fost cerut acordul, a transmis Angela Similea. Angela Similea a precizat că nu dorește retragerea materialelor și nici compensații financiare. Un simplu mesaj ar fi fost suficient pentru a transforma această situație într-o colaborare firească, a adăugat cântăreața.